Pentru mine, un om de succes e omul care muncește în fiecare zi pentru ceea ce își dorește. David Popovici, he finally has an Olympic medal, and it is gold. Nu există perfecțiunea. În schimb, poate exista să încerci să devii perfect. David Popovici, campion mondial! Un puști care înoată repede, un tip banal care e capabil să facă lucruri extraordinare. Fenomenul, regele, racheta sau mândria României. Așa îl numim pe David Popovici, băiatul care ne ține cu sufletul la gură, cu ochii lipiți de culoarul lui din bazinele mondiale pentru câteva secunde magice, iar apoi ne bucură cu o medalie de aur. Imediat pe rețelele sociale apar mii de postări cu mesaje de laudă. E al nostru. Asta se scrie peste tot, dar aceste cuvinte există doar cât timp David este acolo sus, pe podium. În rest, există doar presiune, așteptări și uneori speranța ascunsă că poate va da greș. Puțini știu că povestea marelui campion a început din cauza unor probleme de sănătate, pe când avea doar 4 ani. Aveam foarte, foarte multă energie. Asta plus o scolioză care a putut fi tratată în timp prin înot. Peste câțiva ani, David Popovici a ajuns sub aripa antrenorului Adrian Rădulescu, alături de care avea să cucerească cele mai înalte culme ale natației. Cum l-ați caracterizat pe David în 3 cuvinte? Constant, consecvent și atent la detalii. Avându-l ca idol pe legendarul Michael Phelps, David a adunat numeroase medalii la nivelul juniorilor, dar am aflat despre el abia în 2021, când a reușit să se califice la Jocurile Olimpice de la Paris. Farmecul său venea din vârsta extrem de fragedă. Pe atunci avea doar 16 ani, dar dădea deja dovadă de o maturitate remarcabilă. Primul pas în a reuși ceea ce mi-am propus de foarte mult timp, anume să ajung un campion olimpic. Românul a atras atenția lumii când s-a calificat în finala probei de 200 de metri. David a terminat pe locul 4, la doar 200 de secunde de podiumul olimpic. Am îndrăznit să visez la o medalie, dar nu ăsta a fost scopul. Faptul că am fost la 200 de medalie mi-arată cât de strălucitor e viitorul. Era clar că puștul avea un potențial uriaș. Mulți credeau însă că va avea nevoie de ani întregi pentru a arăta de ce este capabil, dar realitatea a fost alta. În 2022, David Popovici a cucerit 4 medalii de aur, 2 la europene și 2 la mondiale. A doborât mai multe recorduri și a intrat definitiv în istoria notului. David Popovici este campion mondial! Este campion mondial! Victorie uluitoare! David Popovici a devenit superstar. A ajuns pe primele pagini ale celor mai importante publicații din lume. L'Equipe, Mundo Deportivo, Le Figaro sau Gazeta dello Sport. Toate l-au elogiat pe sportivul român. Publicul l-a îndrăgit pentru modestia sa, o calitate care, mai târziu, avea să-i aducă și provocări. Dar vom vorbi despre asta mai târziu. În primul rând, David a arătat că are o inimă mare când a devenit ambasador al speranței. În 2023 a donat medalia de aur obținută în proba de 200 de metri la mondialele de la Budapesta, un gest de speranță pentru copiii bolnavi de cancer. Deși are o semnificație foarte importantă pentru mine, știu că poate însemna mult mai mult pentru mult mai mulți și că poate inspira multă speranță. A urmat un 2023 dificil. David nu a reușit să-și apere titlurile mondiale la Fukuoka. A terminat pe 4 la 200 de metri și pe 6 la 100 de metri, deși era printre favoriți. Mă obișnuisem să câștig și îți prinde bine uneori să primești un reality check. Această înfrângere i-a oferit o lecție importantă, chiar înainte de anul olimpic. Așteptările erau imense, iar presiunea apăsa greu. Toată lumea știa că băiatul de 18 ani avea să urce pe podium la Paris, dar nimeni nu știa pe ce treaptă. David Popovici a ales-o pe cea mai înaltă. A oprit cronometrul la 1 minut, 44 de secunde și 72 de sutimi și a devenit campion olimpic în proba de 200 de metri, iar România a obținut primul titlu olimpic la natație din istorie. Este aur! David Popovici a câștigat medalia olimpică de aur! Mulțumim, David! A fost o cursă între câini, așa de simțit, adică
Așa e în finalele olimpice. A mai cucerit și o medalie olimpică de bronz în proba de 100 de metri, cu timpul de 47 de secunde și 48 de sutimi. Mă bucur că acum am 2 bucăți de metal. Bine, sunt niște bucăți de metal, dar am muncit foarte mult pentru ele. După acest rezultat impunător și un an marcat de o presiune psihologică uriașă, David Popovici și-a permis să-și îndeplinească un vis. A cumpărat un Porsche 718 Spider, cel mai rapid în apă, și a dorit să fie cel mai rapid și pe șosea. Dar nu a făcut-o impulsiv. David a luat totul în calcul. Mi-am luat o mașină la care m-am uitat în fiecare zi timp de 2 ani pe internet. I-am verificat în fiecare zi prețurile, m-am uitat la toate review-urile de pe pământ. A uitat însă de un singur lucru: reacția oamenilor. Publicul s-a obișnuit cu imaginea băiatului modest, care își vede de treabă și ridică tricolorul. Așa că, atunci când l-au văzut în Porsche, au dat drumul unui val de comentarii negative. Brusc, toată lumea avea o opinie despre cum ar fi trebuit să-și cheltuie banii. Mai bine își lua o casă sau își deschidea o afacere, orice, dar nu un bolid de lux. Rezultă că vrem campioni care renunță la o copilărie normală. Trebuia să-mi controlez cu mare, mare atenție tot ce mâncam, toate orele pe care le dormeam, tot timpul pe care îl puteam petrece recuperându-mă. Dar nu vrem să-i vedem fericiți în afara sportului. Vrem să zâmbească doar pe podium, nu și în mașina pe care și-au dorit-o și pentru care au muncit din greu. Ce face el cu banii lui este numărul 1 treaba lui. David a fost chiar într-o situație de conflict cu unul dintre vecinii săi, care l-ar fi amenințat că îi va incendia mașina. Cazul a ajuns în instanță, iar bărbatul de 70 de ani a primit interdicția de a se apropia la mai puțin de 100 de metri de Popovici, timp de 6 luni. Care mașină, doamne, nu știu ce mașină are. Tasul s-a luat de mine, doamne. Cu ce s-a luat? Din ce cauză? Din cauza că am un cățel și a zis să-l trimit la adăpost. Să revenim în bazin. 2025 pare a fi un an și mai bun pentru David Popovici, care a lăsat presiunea în trecut. A obținut 2 medalii de aur la Europenele de tineret, la care a adăugat un bronz în proba de 50 de metri. În prim plan au fost totuși mondialele de natație din Singapore, unde sportivul a întâmpinat probleme psihologice. A fost la un pas de a renunța. Simțeam că nu pot să mai continui, nu dintr-o frică de a pierde sau de a nu merge timpii pe care îi aștepta lumea să merg, ci dintr-o frică de a-mi atinge propriul potențial. Poate că n-ar trebui să mă îndoiesc atât de mult de mine și, sincer, mi se pare că ăsta e un, subiect foarte considerat un pic tabu în sport. Totuși, băiatul a găsit puterea de a străluci din nou, așa cum doar el știe să o facă. A intrat în istorie ca primul sportiv care a reușit să câștige probele de 100 și 200 de metri la 2 ediții ale campionatelor mondiale. David Popovici, campion mondial! 1:43:53! Bravo, David! La revenirea sa acasă, David a readus în atenție un subiect important. În 2024, după aurul olimpic, sportivul le-a adresat politicienilor o rugăminte: renovarea bazinului Lia Manoliu, locul unde se antrenează. Iarna, acesta este acoperit cu un balon de cauciuc și este greu de respirat. Dacă eu i-aș aduce într-o vizită sau în vreun cantonament pe adversarii mei sau prietenii mei din alte țări să antreneze cu mine la Lia Manoliu, ar zice că îmi bat joc de ei. Timp de un an nu s-a schimbat nimic, așa că Popovici a simțit nevoia să revină asupra subiectului. Nu mi se pare că statul face tot ceea ce ar putea să facă în direcția asta de a, face din sport o prioritate națională. În România există doar 7 bazine olimpice omologate. La finalul acestui an, la Cluj, ar putea fi inaugurat unul nou, care va purta numele lui David Popovici. El inspiră tânăra generație, el inspiră pe oricine că, iată, se poate reuși. M-a impresionat profund mesajul lui când a spus: dacă eu am reușit, și voi puteți reuși. Să vorbim și despre cât de apreciat este David Popovici. Pentru cele 2 medalii de aur de la mondialele din Singapore, înotătorul va încasa $40.000 de la Federația Internațională de Natație, $168.000 de lei de la Agenția Națională pentru Sport și $84.000 de lei de la clubul Dinamo. În total, sportivul va primi aproximativ $96.000 pentru 2 medalii de aur. Pare o sumă impresionantă, mai ales când te gândești că, în competiție, a anotat doar 900 de metri, adică toate seriile, semifinalele și finalele. Dar realitatea este că drumul până la aceste mondiale
a însemnat mult mai mult. Am început să fiu susținut odată ce am ieșit dublu campion mondial. Cum ajunge acolo? Este adevărat că David a reușit să adune în jurul său un număr mare de sponsori. Pe lângă cei locali, sportivul are de exemplu un contract de reprezentare cu Omega, un brand elvețian de ceasuri cu o istorie de peste 150 de ani. De altfel, Popovici este un caz unic în natația românească și nu duce lipsă de susținere financiară, însă veniturile pe care le poate genera din înot sunt mult mai mici decât în alte sporturi, precum fotbal, care beneficiază de o atenție considerabil mai mare, inclusiv din partea statului. Lui trebuie date premiere, adică bă, pentru ceea ce ai făcut, fac 1 milion. Dincolo de aceste cifre, esența constă în performanța sportivă. David Popovici are în palmares tot ce ar putea visa. A stabilit numeroase recorduri și mai are câteva de doborât, așa că nu are în plan să se retragă curând. Am reușit să mă autodepășesc, sunt super mândru de mine și mândru de toată echipa și echipa mea din spatele meu. Și așa că nu, nicio șansă să mă retrag, adică îmi place notul. Și totuși, chiar dacă ar fi spus, gata, atât a fost. Puțini sportivi ar putea încheia o carieră la doar 20 de ani, cu numeroase titluri de campion european, mondial și olimpic. Dacă eu am putut, un băiat obișnuit, adică doar cu o dorință foarte arzătoare și puternică, absolut oricine poate, deci vă rog, faceți-o și voi. David Popovici ne va încânta în continuare cu performanțe uluitoare și va ridica drapelul României cât mai sus, la marile competiții mondiale. Rămâne întrebarea: cine va avea curajul să viseze la fel de măreț? Lasă un comentariu, dă un like acestui video și abonează-te la canalul The Focus Line.